Sunt plin de magii, spune-mi Gică Hagi. Super fantastic, rege afară, rege paci. Fac scheme cu gazonul, fente, spântre soiuri ca Bob Marley. Jonglez cu firul, ierbirulez în timp ce predic cu mâini legate la spate. Încep jihadul și pentru Gică Hagi va prind o torță și înting atmosfere. Dau pase la boha, la stânga, la dreapta, beau apă golă, frigidere. Mă duc după sub, în pijamale la magazinul din mall. Paiu, plin, plin, pase, pase, gol, gol. Hai!